În Biserica Sfânta Cuvioasă Parascheva, cel mai vechi locaș de cult din Năvodari, construit sub amenințarea buldozerelor comuniste, credincioșii au participat astăzi la Sfânta Liturghie Arhierească. Slujba a fost oficiată de înalt preasfințitul Părinte Teodosie, Arhiepiscopul Tomisului. Astăzi noi înțelegem că ce săvârșim în viața de acum, aceea vom culege în viața cea viitoare. Acest tablou al judecății, când Fiul omului vine în glas de trâmbiță cu sfinții săi îngeri, trebuie să-l avem permanent în sufletele și în gândirea noastră, să ne aducem aminte de acest moment pururea și să nu uităm că pentru acest moment ne pregătim și trăim în veacul de acum. Biserica a fost prima parohie din orașul Năvodari, fiind situată pe malul canalului Poarta Albă Midia. Prima dată s-a slujit în această parohie în anul 1975, într-o casă donată de un credincios. Din cauza capacității reduse a imobilului, în 1988 a fost pusă piatra de temelie a unei noi biserici. Suntem astăzi aici, în prima biserică construită în orașul Năvodari, în locul unei case, parohia fiind înființată în 1946 de preotul Radu Șerban, care însă a trebuit să plătească scump pentru slujirea sa, pentru că arestat fiind și dus la Baia Sprie, în Ocnă, în 1951, și-a găsit sfârșitul prin împușcare. Și iată această parohie, începută prin anii 80, această biserică s-a sfârșit în vremurile noastre de libertate, pentru că s-a oprit construcția bisericii în timpurile dinainte de 89, și această biserică măreață, o catedrală a orașului acestuia, iată s-a ridicat cu jertfa tuturor, cu dragostea și purtând credința, nădejdea și bucuria fiecăruia din locuitorii orașului acestuia. În cadrul slujbei, ierarhul l-a pomenit și pe părintele Radu Șerban, primul paroh al bisericii, care a fost prigonit de regimul comunist.